Bună, bună, lume bună! Astăzi este vorba despre ultimul vlog quiz de vacanță și îmi doresc să îmi scrieți care a fost cel mai interesant dintre cele 6 prezentate. Este vorba despre un mix de imagini, cele care au reușit să mă surprindă într-un mod plăcut pe mine. Și aici mă aflu la Marea Adriatică. Am descoperit că plajele de la Marea Adriatică sunt foarte întinse și late, așa cum îmi plac, și cu un nisip foarte fin. Este vorba de 108 km de coastă, iar ce mi-a plăcut cel mai mult este această plajă foarte lată, deci îți trebuiau câteva minute bune să ajungi de la barul de unde ți închiriai șezlongul până la mare. Este vorba de 400-500 de metri lungime. M-a surprins castelul Catajo și povestea unei nobile dintr-un tablou pe care, bineînțeles, l-am descoperit în interiorul castelului. Această nobilă își purta un animal blănos în buzunar și asta pentru a o salva de păduchi. Prin 1400 nu prea se spălau oamenii. Am putut admira grădinile lui și, bineînțeles, ai acea senzație de măreție pe care o trăiau odinioară acești nobili. Am mers pe urmele lui Petrarca, adică am urcat un dita mai dealul, în localitatea Arcoa Petrarca, dar a meritat efortul ca să pot să vă arăt casa în care și-a trăit ultimii ani din viața acest domn poet și nu numai, este unul dintre principalii precursori ai Renașterii. El a trăit aici între 1369 și 1374. Am descoperit că avea o pisică interesantă și mi se pare strategic locul casei, undeva în mijlocul colinelor cu viță de vie, deci unde se produce mult vin, de aici probabil și scrierile lui. Un vino veritas, nu?
Am redescoperit un fruct chinezesc care se numește jujolos sau jujuba în limba română, din care se fac băuturi, se fac cosmetice sau dulciuri. Jujuba este o plantă exotică rezistentă la germa, este numit și măslinul dobrogean prin părțile noastre. Bineînțeles că am gustat un șpriț care de obicei e cu Campari, cu jujuba în zona lui Petrarca, nu se putea altfel, o să vedeți și o poză. Am mâncat tot felul de bunătățuri locale, iar celor care nu au servit niciodată homari, am ocazia să vă arăt o trusă de operație pentru a scoate pulpa lui. Eu mi-am făcut pofta cu o supă delicioasă și am fost chiar entuziasmată că am putut folosi cu îndemânare aceste instrumente. În aceste mici drumeții m-am convins că delta râului Po din Italia, situată undeva în nord-estul țării, nu se compară cu delta Dunării din România, care este mult mai frumoasă și mult mai interesantă ca floră și faună. Dar aceste peisaje m-au trimis cu gândul acasă și bineînțeles că am avut acea senzație de plăcere pentru a explora aceste zone.